Bună dimineața cu soare din Italia. Este 7:10 și eu la 7 trebuia să fiu plecat cu camionul acela albastru. Dar cardul meu merge, că l-am probat în alt camion, dar în camionul acela albastru nu merge. Normal eu trebuie să plec cu ăsta, dar fiind mai scurt, are decât 7 metri aici, celălalt are 9 metri și având mai multă marfă azi pentru că fac o cursă de Bergamo, a trebuit să merg cu ăla albastru, dar nu merge tahograful. Nu primește cardul și l-am băgat în alt camion, în alt tahograf și merge. Acum vedem care va fi situația. Vă ajornez. Am început ziua de muncă așa. Important e că e soare și e cald, e bine. Bună dimineața, puneți un like și abonați-vă la canal. Stau și mă uit ca tântălău pe lângă camion că nu pot să plec la muncă. Am încercat și cu cardul un altui coleg, e de la tahograf. Nu are nimic cardul meu, așa că așteptăm la 7:30 să vină conducerea să vedem ce zice. Gata, m-am pus la drum până la urmă, nu s-a rezolvat nimic. Merg spre rezolvare, să nu credeți că circul așa, că nu se poate prin lege și amenziile sunt foarte mari. Și lăsăm amenziile deoparte, dar să lasă cu suspendare de permis și așa mai departe. Mă îndrept către Piacenza, la Man, la service, să vedem ce are tahograful. Poate reușim să facem ceva astăzi, dar cum știu eu Italia și concesionarele, oficinele din Italia, reprezentanțele de camioane, bineînțeles că eu sunt așa, vin inopinat, n-am nicio programare, nimic, nu cred că se va rezolva mare lucru, sau dacă nu spre jumătatea zilei. Mă enervează un pic cu camionul acesta că n-am un suport de telefon și eu, nu este camionul meu și n-am unde să pun telefonul să filmez, dar mă descurc eu între picături, așa îl țin în mână. Sper să se rezolve cât mai repede, că dacă se întinde către jumătatea zilei o să fie cam nașpa astăzi, pentru că am mulți clienți și unul l-am departe sus, deasupra la Bergamo, în munți. Oricum, cred că nu se mai fac pe toți, o să fac ceva în jur aici, că astăzi, cum am zis, fac cursa de Bergamo și pleacă, începe un client 2 în zona Cremona, după care Calcinate, zona Bergamo, sus de Bergamo în munți și așa mai departe. Dar eu cred că o să fac doar ceea ce se poate face astăzi, dacă nu se sistemează repede, și cred că nu o să se sistemeze repede. Gata, am ajuns la Man, m-am înregistrat și bag camionul în curte acum, dar nu se știe cât durează până mă bagă să verifice, să pună testerul pe el, să vadă ce are sau să ce naiba fac ei la tahografele astea. Că chiar nu am habar. Eu am încercat să iau curentul la camion, dar degeaba iei curentul, bateriile la camion, el are baterie separat și atunci nu se resetează. Acum vedem ce o să-i facă băieții ăștia aici la Man, meseriașii. Mi-am luat o cafea, un Bounty, la știri, vedem ce se mai întâmplă în lume și până ne vine rândul, știți cum e. Viață și acordeoane. One eternity later. Așteptarea la sfârșit, am plecat și de la Man, mi l-au scos de aici din carcasa asta. I-au scos mufa din spate, l-au resetat pentru că doar ei sunt autorizați să facă așa ceva. Acum merge, funcționează, doar că au vrut să mi-l schimbe pentru că a zis că dacă au început să facă figurile astea nu o să mai meargă mult și din nou o să facă. Nu l-aveau pe stoc, a trebuit să-l comande și mâine sau poi mâine, nu știu exact, o să ajungă și o să venim din nou cu camionul aici, care dintre noi, nu știu, eu sau alt șofer, să îl schimbăm. Așa că este 9:15, începem și noi cursa oficial, cam în întârziere cu 2 ore, 2 ore și jumătate. Asta înseamnă că programul nostru de astăzi o să fie lungă. Hai că am muncit mult rău pe ziua de astăzi. Am ajuns la aici, la Eletie. Trebuie să le las un palet. Și e 12:20, la ora 1 încep munca, că sunt în pauză. Și dacă tot s-a întâmplat așa, 40 de minute intru aici să mănânc și eu, că muncești, nu muncești,
ghiozdanul trebuie să-l umpli, că n-ai ce să faci. Urlă foamea în noi. Hai să vedem ce găsim aici de mâncare. E prima dată când mă opresc. Deci a treia descărcare mai am vreo 3-4. Dar oricum astăzi o să fie lungă ziua pentru că am început târziu din ceea ce s-a întâmplat de dimineață. Ia să vedem. Avem loc și noi. Aici afară e loc, dar parcă asta înăuntru. Pe aici să intru. Dacă mai fac multe opriri din astea la prânz, să mănânc la tratorii, în curând o să mă fac 200 de kilograme, cu siguranță. Am mâncat paste umplute cu carne așa și cu unt și salvie. Au fost cum au fost. Arătau și bine, dar gustul nu era chiar. Carnea dinăuntru se vedea că era un fel de n-ar mai fi. Dar felul 2, am avut o rață la cuptor, cum de mult n-am mai mâncat. Bună, rău de tot și cu vin așa și condimentată, făcută bine. Și ca și garnitură avea un spațiu unde te duceai și te serveai singur. Spuneai cât vroiai și ce vroiai. Avea vreo 7-8 feluri de cartofi prăjiți, dovlecei, fel și fel de legume la trase în tigaie, salată. După care cafeluța, că nu se poate altfel, nu ne luăm viteză de după amiază ca să putem să ducem la bun sfârșit ziua de muncă. Ca și comparație cu ce am mâncat în vlogul anterior de la muncă, la Monza, care am dat 16,20 euro cu tot cu cafea, la tot ce ați văzut aici am dat 14,30 euro cu tot cu cafea. Deci 1,90 euro mai puțin decât la Monza și mâncarea mult mai bună și mult mai spectaculoasă, mai ales felul 2, rața a fost demențială. Așa că pornim camionul, că este și 5. Dăm înapoi 10 metri ca să putem să dăm paletul jos și după care ne începem activitățile de după amiază. Mamă, nici nu mai pot să vorbesc, sunt arhiplin. În comparația prețurilor, la Monza era Monza, iar aici suntem în provincia Cremona, undeva mai la țară. Așa că, oricum, e diferență de 2 euro și mâncarea mult mai bună. Era bun un somn acum. Hai să-mi fie de bine. Cât mai mă învârt eu prin comunele astea pe aici, care aparțin de Bergamo, Verdello, Spirano și ce naiba mai am eu pe aici. Nu știu dacă v-am povestit la ultimul vlog, vreau să vă spun cam cu ce se ocupă firma noastră. De exemplu, noi avem, asigurăm transportul, de fapt nu avem, a unei fabrici care se numește Emerson și în general se ocupă această fabrică cu producerea de valvole, le numesc ei. La noi sunt vane, ca să zic așa, care închid și deschid ca un robinet. Și dacă trebuie să fiu atent, că aici trebuie să fac dreapta. Și, de exemplu, fabrica asta nu se ocupă de producerea acestor vane de la cap-coada, adică să facă corpul, să monteze axul, să monteze motorul care îl acționează, pentru că sunt și de dimensiuni foarte mari, până la 2 metri, 2 metri și jumătate circumferință. Și aici se procedează cam în felul următor, cred că și în România tot cam așa. Duci corpul într-o parte, dacă mai trebuie făcute retușuri de sudură, că de multe ori de la turnătorie nu iese chiar perfect. După care îl duci la cei care montează motorul, care bagă axul, care diferite proceduri. Și toate astea sunt mici fabricuțe din astea de metal mecanica, care se ocupă, fiecare montează, ăla montează motorul, ăla montează, produce cămășile, ăla produce pistoanele și așa mai departe. Pentru fabrica aceasta, cum am spus, Emerson, care face aceste vane, aceste valvole, cum le numesc ei, în mare parte pentru conductele de petrol din toată Arabia, din tot Orientul, ca să zic așa. Și noi asigurăm transportul, adică de la fabrică ducem piesele la metal mecanică, de la metal mecanică, după ce le-a prelucrat, le luăm peste o săptămână și le aducem înapoi
fabrică. Bineînțeles că are contract cu nu știu câte zeci de metal mecanice aici din Italia, prin toate regiunile. Tocmai de aceea sunt și cursele astea lunea, miercurea și vinerea Milano, marțea și joia Bergamo. Avem nu mai știu în ce zile, că încă nu le-am făcut pe toate ca să le știu. Vareze, iar cursă de Vareze care ține o zi întreagă și treci pe la 5-6 metal mecanica din astea, le lași și piese care sunt de lucrat și ridici de la ei pentru fabrică piese care sunt deja prelucrate, sunt gata de folosit și de trimis mai departe. Cam despre asta este vorba la munca mea, tocmai de aceea îmi place, pentru că am aceiași clienți la fiecare cursă, ca să zic așa, nu se schimbă, adică treci pe la toate metal mecanicile care lucrează pentru această fabrică. Dacă ai de descărcat ceva piese, bine, dacă ai de ridicat din nou, bine, dacă nu, măcar treci pe la ei, faci întrebarea, aveți ceva? Nu, mergi mai departe, te duci la următoarea. Așa ai 5, 6, 7 în fiecare zi, depinde de traseu, depinde de zonă și tocmai de aceea mi se pare așa liniștit că lucrezi tot timpul cu aceiași clienți, nu dai azi de unul mai mofturos, altul mai adormit, unul mai figurant și așa mai departe. Astăzi este o zi, cum am zis, că mă repet, mai nașpa, că am pornit cu stângul și am 2 ore și jumătate de întârziere, așa că în loc să termin în jur de ora 4:30-5, o să termin în jur de ora 7. Aoleu, mai am 800 de metri mai am până la firmă. Deci să fiu atent aici. Hai mă, fă stânga, mă. Op, așa. Era bine după masă să te întrântești vreo 2 ore în pat, nu să te pui ca mine la volan, să te apuci să faci zeci de kilometri. Oricum mai am descărcarea asta unde merg acum, după care altele 2 și ultima o să fie undeva în munte frumos sus acolo. O să vă arăt și vouă câteva imagini frumoase de acolo, câteva peisaje. Și după aia de acolo o să cobor pe traseul pe lângă Lago Iseo, cobor către Brescia și jos către casă, că acolo în munte este ultima încărcare. Și cu siguranță nu mai am eu timp să mai descarc astăzi în fabrică, ori descarc la noi în logistică, în depozit și duce altcineva mâine paleții, ori dacă nu o să descarc eu mâine dimineață. Asta mai am de văzut până diseară, mai am de muncit, mai am de băgat ca amigu. Deci zona industrială mai în față și pe stânga zice că ar fi firma asta. Încă nu le știu pe toate, pentru că Bergamo am făcut o dată sau de 2 ori și nu am avut clienți ăștia, am avut aici e la Zitag. Am avut clienții diferiți. Acolo se încarcă și se descarcă, da. Zitag, zincatura a caldo, zincatură la caldo. Ferească Dumnezeu, deci am fost în firma asta aici. Ia să vedem, pot eu din prima. Am avut de luat doar un palet. Putem. Ei, suntem la limit acolo. Na. Înapoi un pic, o țără. O țărică înapoi, ca să nu boțim camionul. Am mai povestit în video trecut că camioanele astea sunt ele scurte, dar au pasul lung între axe și nu poți de fiecare dată să te încadrezi unde vrei tu, să te întorci cum vrei. Și vă spuneam că aici în firma asta 5-6 camioane, cu toate că e destul de îngustă, și era stivuitoristul care îl vedeți acum în fața aici, nu știa unde să mai împartă săracul, stânga, dreapta, înainte, înapoi, își punea mâinile în cap, unul intra, altul ieșea și camioniștii nu mai avem răbdare, noi suntem prea urmăriți din spate, așa ca să zic, de patroni. Dai, fugi că trebuie să ajungi și în partea aia, să ridici și de acolo un bancal, când vine și în italiană, un palet, din partea cealaltă 2. Trebuie să te grăbești ca să ajungi și tu acasă într-un tip cât de cât decent, ca să zic așa.
și se transformă într-un calvar, ca să zic așa, că mă repet, ca să zic așa, ziua de muncă. Dar asta e, mergem înainte, că suntem în secolul vitezei, n-avem ce să facem. Trebuie să ne conformăm după situație. Când pornești cu stângul de dimineață, să vede toată ziua că nu-ți merge cum trebuie. Toate bune și frumoase până am ajuns la ultima încărcare la care am rămas, de n-am mai vorbit cu voi, și ajung acolo, bineînțeles, patronul marocan, o scârbă de om, că altfel nu pot să-i zic, și a trebuit să aștept 38 de minute după ceas ca să termine el 2 piese, ca să le trimită în fabrică. Eu i-am spus, băi, trimite ceea ce ai, că nu e urgență, nu e problemă. Fabrica nu zice absolut, nu, lasă că 10 minute, până s-a întins la 38 de minute. Oricum îmi trebuia pauză de 30 de minute ca să pot să resetez orele, să-mi ajungă să mă întorc și acasă. Dar, din cauza lui, că puteam să fac pauza mai târziu, din cauza lui am amânat o descărcare, mi-a rămas un palet în camion și o altă încărcare care trebuia să și descarc, să și încarc la acea firmă. Am sunat la mine la firmă și le-am spus, eu mai aveam de fapt 3. Ultima la Cerete, aici sus deasupra la Bergamo, la vreo 40 de kilometri de Bergamo. Și le-am spus, eu nu mai ajung până la Cerete. Păi da, dar cea mai importantă marfă e aia. Faceți cum vreți. Au anulat alea 2 care erau jos aici lângă Bergamo și acum mă îndrept către Cerete. Au zis că mă așteaptă până la 5 și jumătate, eu ajung în jur de ora 5 fără 5, cam așa, ceva de genul. Dar, uite că se întâmplă și neprevăzute. Zilnic trebuie să fie ceva. Am mers toate strună până am dat de un marocan din ăsta, vai de mama lui. Cu italieni am făcut ce am făcut, am dat de un stranier ca și mine, ca să nu mă înțeleg cu el. În fine, asta e, ne vedem mai în munți încolo ca să avem altfel de peisaj. Dacă s-ar întâmpla la noi chestia asta, rămâne în secunda 2 fără permis. Ne duce cu 40-45 de km la oră. Este o mașină mică în față, nu știu de ce merge cu viteza asta, că după el nu mai este nimic. Nu știu dacă vedeți voi în capăt acolo. Știu eu că s-a pierdut. Și merge cu 40 pe tunel, care limita este 70. Uitați-vă și voi ce coadă face după el. Este un Fiat Panda. Și părerea mea că și el e din 1900 toamna târziu, ca și mașina. Ia să vedem, îl prind sau nu-l prind? Nu se vede că e tot în curbă, tunelul tot în curbă și nu se vede deloc, mai bate și luminile în telefon și nu se înțelege nimic. Dar în fața lui nu e nimic. Vreau să văd când se îndreaptă strada, dacă chiar are ceva în față de merge cu 40 la oră. N-are pe absolut nimeni. Pe nimeni. E doar el și atât. Ferească Dumnezeu. Hai că filmează și iPhone 17, dar n-ai văzut așa ceva. L-am băgat în ceață în tunelul ăsta aici. Uite, 38 la oră. Eu am zis-o mereu, dacă italienii ar trebui să vină să conducă la noi în România, dintr-o 100, 50 în prima zi ar rămâne fără permis și fără glumă. Uite alt fenomen, doar ce am scăpat de celălalt, ăsta merge cu ceața aprinsă. Deci zici că are stopul pe frână în continuu aprins, ia uite. Deci că are stopul aprins. Are ceața el, afară e soare de mori și el are ceața aprinsă. Ce să mai... Nu mai zic nimic. Mai zice cineva aici pe canal în comentarii că să nu te mai enervezi, să nu mai bagi în seamă toate alea. Cum naiba să nu te enervezi când dai de asemenea specimene pe stradă? Și cam ăștia sunt munții albi, dragii mei, cam așa arată. În sus de Bergamo, către Elveția, către Austria, sau mai mult către Elveția. Și mai exact urc către zona de Sondrio din Italia și zona San Maurizio din Elveția. Mai este și zăpadă, după cum se vede pe vârfurile munților. Mamă, dar ce frumos e, dacă mai era încă soare așa să fie splendoarea aia cum era mai devreme. Dar ce să mai, din cauza nesimțitului ăla de marocan. Opa, aici s-a furat mireasa. E o mică localitate, se mai aglomerează un pic. N-am mai prins soarele, asta e, uite, și un râu frumos. Și vedeți voi de ce îmi place mie locul ăsta de muncă, că orice s-ar întâmpla, orice situație,
o așează în așa fel încât să reușești să te întorci acasă. Vedeți? Au anulat aceste două încărcări și descărcări ca să-l fac pe acesta și să pot să mă întorc acasă. Că putea bine mersi să zic că fă-ți încărcările, te duci sus în munte, faci pauză acolo peste noapte, încarci mâine dimineață și cobori cu marfa jos. Care dacă făceam lucrul ăsta la 7:30 încărcam, la 8:30, 9 eram jos în depozit la noi cu marfa, nu? Dar ca să nu te lase afară, a renunțat la alea două încărcări care erau acolo sub Bergamo jos, ca să o fac pe asta, să pot să mă întorc și acasă. Că dacă mă duceam la celelalte două, nu mai făceam nici pe asta, rămâneam și acolo și nici acasă nu veneam. Și nici marfa nu venea la ei. Așa că asta îmi place mie la locul ăsta de muncă. Chiar dacă se mai întâmplă inconveniente, cum a fost că am plecat târziu dimineață și de-aia întârzii și s-a lungit ziua de muncă, dar cum necum te rezolvă, le așează în așa fel încât să te întorci acasă. Ceea ce mă interesează pe mine cel mai mult, să nu mai dorm în camion. Și pot să spun cu mâna pe inimă că de când am venit în Italia, ăsta este locul pe care mi-l doream eu de la început, de când am venit în Italia. Să nu am stresul ăsta că rămân pe afară, că să reușesc să mă întorc acasă în general. Ia uitați și pe nenea ciclistul. Să am un orar cât de cât decent, bine, excludem excepțiile, cum a fost astăzi, dar într-un final am reușit și eu după atâția ani de zile, de 8 ani de zile de când sunt în Italia, să dau și eu de un loc de muncă așa cum îmi doream eu. Am prins eu și o oră din asta nebună, așa că ies toți de la muncă și asta e, toți urcă de la Bergamo acum către casă, către sătucele astea prin munte pe aici, că vă dați seama, mulți care lucrează în Bergamo nu stau toți numai în Bergamo, mai stau și prin împrejurim și prin zonele astea muntoase și acum urcă toți către casă. Da, sper să ajung până la 5, că dacă ajung până la 5 au zis că mă încarc, navigatorul mi-arată că ajung la 5 fără 5. Dar mi-a zis un coleg că de obicei mai stau și mai mult de 5, dar ei zic 5 așa ca să nu te întinzi prea mult, știi, că după aia dacă ei zic 5 jumate, tu ajungi la 5:30 sau 5:25. Vechi căsuțele pe aici, dar îmi plac vilele așa. Voi ce impresie aveți de această zonă? Cam vechi așa, adică vechi, cam neîngrijite așa, cam nezugrăvite clădirile, cam nearanjate așa. Lăsate să-și arate etatea, să-și arate anii. Vedeți? Mai ales Maros, așa, îmbătrânește o casă mult rău de tot. Ia uite și asta ce cojită e. Cade-te în cuiala după ea, ia uite-le și pe astea. Păcat de zonă, că aici ar trebui să fie niște vile din astea zugrăvite, aranjate, renovate, făcute frumos, așa că doar e zonă renumită a Italiei. Urci către Sondrio. Dar na, turismul știți cum e și în Italia la munte, nu e ca la mare. La mare are mai mult succes turismul aici în Italia decât la munte. La munte e așa și așa, de sezon, și vara mai morticel, așa, nu știu cum e pe la noi, dar pe aici așa e. Ia să vedem pe unde mă bagă pe mine pe aici. Înainte, eu trebuie să urmăresc Cluzone, la dreapta. Pe aici. Să nu greșesc, că pe aici s-ar putea să fac și baie dacă greșesc. Ia uitați cum e vârful acolo plin cu zăpadă. Sunt câțiva tornanți pe aici, că îi văd și pe navigator. Da, mergem ușurel. Dacă apucăm să încărcăm, apucăm. Dar eu sunt mai mult ca precis că apucăm să încărcăm. Stați acolo, mă, așteptați-mă că dacă nu vă iau vopseaua. Mamă, ce-mi place când îi dau acum. Nu pot să-i dau mai tare așa, să o forțez un pic în curbe, că nu am greutate. Mamă, ce e acolo? Ia uitați ce priveliște frumoasă. Frumos. V-am mai spus mereu de câte ori fac vloguri din camion.
ce priveliște ai de la înălțime nu se compară cu nimic decât drona mai ți-a așa priveliști ca și cum vezi din camion. Ia uite zăpada. Deci pe aici urc direct în munte, ce să mai... până la Cerete. Care sunteți prin zona asta pe aici, știți despre ce vorbesc. Cineva, cumva, am și eu loc la limită. Ia uite și în partea cealaltă cum se vede. Hai cu tata, hai cu tata, hai! Ia uite și pe aici prin munte, 2,10 € motorina, 1,85 € benzina. Și aia HV8, din ce naiba e făcută, e 1,99 €, adică nici aia nu e prea ieftină. Ca să zic așa. Ia ce zonă frumoasă aici, cu poienițe, așa, cu parcare, cu... Îmi place, chiar n-am fost niciodată, n-am urcat către Cluzone aici, niciodată n-am urcat. Din câte curse am avut eu prin toată Italia asta, bucata asta e virgină pentru mine. Și mai am 10 km până la destinație. Uite unde au scris, Frigaza. Sus pe pasarelă. Doar Cluzone ăsta este așa un mic orășel aruncat împrăștiat așa pe stânga, pe dreapta. Am crezut că e mai mare ca oraș, dar nu, e așa case din astea răzlețe, așa ca la munte. Mamă, ce frumos să vede mai în spate acolo vârful ăla. Și aici la giratoriu ăsta, la rotundă, noi trebuie să o luăm către Cerete. La dreapta. De aici începe atmosfera mai frumoasă. 56 de tone, deci nu mai mult de 56. Noi suntem la 26 cu camionul ăsta, așa că nu avem probleme. Ia uite, ce frumos. Frumos. Aici se termină Cluzone și mergem către Cerete. Este o vale din asta așa printre munți, stânga-dreapta munți și noi mergem pe Vâlceaua asta. Bagă-te, că știu că n-ai răbdare, știu, pe mie îmi spuneți de voi ăștia de la munte, dar sunteți disperați. Disperați de viață sunteți. Aha, ia uitați pe unde am ajuns. Mai m-am întâlnit și cu un alt camion ca al meu, dar și unul cu semiremorcă umbilic. Noroc că ăsta s-a dat înapoi și mă așteaptă aici. Cât mai am? Mai am 2 km și ceva până la încărcare. Vai de capul meu, ce înghesuiala n-ai-o. Iau ce stil de case. E roșu. Noroc că aici avem semafor. Dă-i înapoi că nici de tine n-am loc. Grație. Fi sănătoși și la pungă groși. Da, cu ce mai frumos, mai aranjat, mai colorat, mai modern. Eu trebuie să merg mai în față, să o iau pe drumul ăla pe acolo și să ajung undeva sus aici. Și aici fac stânga și mă urc pe aici, pe unde sunt balustrăzile astea. Dar numai că e cam un loc așa de făcut stânga, trebuie să fiu atent. Aici, așa. În 300 de metri interzis 9 tone, dar noi mai avem 400 de metri. Și ajungem, mamă, uite invers cum se vede zăpada. Ce frumos e. Mi-ar place să trăiesc pe aici, dar numai că trebuie să faci multă navetă, să cobori în Bergamo 30-40 de kilometri ca să lucrezi, că pe aici prin împrejurimi e cam slab cu munca. Dar de frumos e frumos să trăiești aici.
ai o calitate a vieții, ca să zic așa, aer curat, mâncare bună, tot ce trebuie, priveliște. Uite aici trebuie să ajung eu. La oficine Gaiti. Să dau cu spatele aici. Hai că am ajuns la fix. Este fără 3 minute. Noroc că am găsit aici un stivuitorist de treabă. Că uitați și voi spațiul cum lasă între pale și nu mi-are loc. Mai am 2 de băgat și gata, am terminat. Cam asta e marfa. Și acum altă problemă. Să ies de aici, am ridicat-o și de față și de spate pentru că e destul de joasă și destul de lungă și să nu ating pe aici ceva și nici camionul, că nu vreau să-l ating. Oela, am făcut-o, gata. Îi dau să se regleze nivelul din perne. Gata, mai că îmi pun centura. 5 și 20 am terminat încărcarea, 2 ore până acasă. Asta înseamnă 7 și 20, 7 și jumătate maxim sunt acasă. Gata. Vă las deocamdată că trebuie să fiu atent la drum și oricum se face și întuneric ușor și nu prea se mai vede mare lucru. Așa că ne vedem un pic mai târziu, adică peste vreo 2 orișoare. A few moments later. Tocmai ce mi-au trimis mesaj cei de la firmă că sâmbătă mi-au făcut programare pentru analizele periodice anuale, că aici se ocupă ei de așa ceva, ei ți le programează, ei ți le plătesc. Aici pe dreapta avem lagul de Izeu. Mai știți că v-am adus pe aici ani în urmă, avem vlog de aici. Foarte frumos și o să mai venim și în vara asta, că chiar ne place. Chiar dacă am mai fost de vreo 2 ori sau 3 dacă nu greșesc, dar oricum cel puțin de 2 ori am fost. Chiar ne place să venim să vizităm aici, să mâncăm o pizza, o înghețată, ne plimbăm cu bacul, trecem de o parte pe alta. Dar oricum, analizele aici să știți că nu se fac ca la noi, cu siguranța circulației, ca la noi la sânge, așa, să te ia din cap până în picioare. Aici te duci în fața la doctor, te ia la întrebări, te simți bine, ai mai avut operații, intervenții în ultimul timp, cum simți corpul, câți ani ai, așa îți ia urină să vadă dacă cumva consumi substanțe din astea stupefiante, dacă ești ok. Și cam astea sunt analizele periodice aici în Italia. Foarte lejer așa față de la noi. La noi te ia și te dă scoase pe toate părțile, și la chirurg, și la ortoped, și la cap, și la necap, și la picioare, pe toate încheieturile. Dar ce este și mai rău, că nici măcar psihologic nu-ți fac. Nici control la ochi, la auz, la urechi, absolut nimic. Merge așa otova aici. Și singurul control care l-am făcut aici la ochi a fost când am renoit atestatul de marfă, CQC-ul, cum se numește aici, sau CPC în România. Atât, doar acolo că faci vizita medicală, te întreabă și ala la fel doctorul când e cum ești, e tot în regulă, cum simți corpul, nu știu ce, ai mai avut intervenții, operații, ceva în ultima perioadă, și ăla chiar te controlează la ochi. Dar în rest, nimic, anual trece așa ca gâsca prin apă. Ia uite ce apus avem aici la Lago di Iseo. Uitați-vă și voi ce frumos se vede. O splendoare. Bine, mai sunt copaci ăștia, bozile astea care nu se vede așa bine. Dar cu ochiul liber e ceva de vis. Ia uitați cum se vede în apă. Frumos, a? Ia că se eliberează aici un pic. Ia uite frumusețe aici. Mam. One eternity later. Gata, acasă. Cât e? 7:40 și 40. Deci exact alea 2 ore și jumătate care le-am pierdut dimineață cu problema cu tahograful s-au prelungit acum seara, că puteam să termin la 5. Eu aveam timp de când am plecat de la 7 fără un sfert. Aha. Scuie prima dată, deșteptule. Da, când e mai târziu, creierașul nu mai lucrează cum trebuie. Dragilor, asta a fost o altă zi de muncă din viața mea. Așa că puneți un like, abonați-vă la canal și ne vedem la următorul vlog.